Vă salut! Ce mai faceți? Nu ne-am mai văzut de mult pe YouTube. Nici nu am avut ce să prezint. A fost un an secetos. Mare lucruri nu am mai făcut. Fluturile de ceară. Aici avem un apiguard. Deci așa funcționează. Albinele îl cară. Am făcut o probă anul ăsta. Le aveam luate de anul trecut, dar nu m-a ajutat temperaturile. La urmă am pus cantitate mai mică decât doza. Aici am pus acum 2 zile 15 grame. Ramă plină cu miere la coperce, doar pe o parte, nici nu e problemă că pe asta o să o scoatem în octombrie, nu acum. Sunt curios ce am mai făcut. Dacă are puiet, teoretic ar trebui să nu prea aibă din cauza tratamentului. Dar vedem acum. Acesta este un rui. Am mai filmat eu, mi-a plăcut de el. În schimb, nu a crescut atât de mare pe cât să-mi producă și miere. Dar ce ține de el, văd că s-a asigurat bine. O ramă plină cu miere. Anul ăsta am făcut și niște teste la Varroa. Mai exact am spălat albine cu alcool. Înainte de tratamente. Am avut, la 3 stupi am făcut chestia asta. Am avut 14 păduri căzuți, 18 păduri căzuți și la un stup doar 2. De altfel, este și un stup bine populat. Să fie doar o coincidență, nu știu. Aici avem miere, păstură. Cu această trecere prin stupi, mă și pregătesc ca să știu care va mai avea nevoie de supliment de hrană, dacă este foarte mic, dacă îl iernez sau îl nific. Anii trecuți am iernat tot ce am prins, și pe o ramă, și pe 2, și pe 5, și pe 10. Nu am practicat egalarea. Am luat puiet de la o familie și am pus alta. Am o cutie, strâng și ceara. De obicei nu lucrez de jos, dar acesta e pus și pe pământ. Curăț și crescăturile. Nu vor mai face ele crescături, mai ales când va primi sirop. Nu-mi fac griji. Dar vreau intervalele să fie cât mai libere pentru a putea face un oxalic în picurare în decembrie. Cu timpul aș vrea să trec la sublimare, dar
Momentan nu am instrumentele. La fel, hrană și jos păstură. Să simte un miros puternic de timol, de mentol. Cam multă hrană. De obicei nu obișnuiesc să extrag rame din cuib. Poate ar fi trebuit să fac la acest lucru. Vedem ce puiet găsim, ce spațiu de puiet, dar cred că să descurcă ele, să-și creeze spațiul necesar. Am ajuns și în partea puietului. Avem și ceva albine tinere pe această ramă. Nu știu dacă să văd, în cameră au așa un puf pe ele, încă nu sunt curățate. Mă uit după regină, am vrut să-i fac o spălare cu alcool și la această familie, dar nu am găsit regina și nu are sens să mă risc. Are un tipar super frumos această regină, mi-a plăcut de prima dată de când s-a împerecheat. Deci are hrană, păstură, puiet. Tot timpul e pregătită de creșterea puietului. Nu a blocat până acum rame cu păstură, Mi-a plăcut, cu alte cuvinte, cum își organizează cuibul. Vedem ce va face la anul. Această familie, spre exemplu, din punctul meu de vedere, nu mai are nevoie de sirop. Am câteva familii de genul, au hrană în abundență. Sunt blânde. Ce păstură frumoasă avem aici. Am văzut ceva larvar. Deci regina este în colonie. Avem și ouă. Asta e un lucru bun. Mi-ar place să o și văd. Deși este marcată, sau ar trebui să fie marcată, poate au schimbat-o, cine știe. Ce hrană să mai dau la această familie?
Pentru ce? Stimulare. Dacă are hrană, o las în pace. Aici ceva mai mult puiet larvar. În principiu această familie nu o să mai am ce umbla la ea, doar dacă nu dau de regină acum, o să mai mă uit peste câteva zile mai atent, să o caut. Regina are 100%, dar vreau să știu dacă au schimbat-o. La voi cum e situația la albine? Sau dacă aveți albine, dacă nu aveți, vă recomand să vă luați. E un mod plăcut de a te relaxa. După o săptămână încărcată la muncă, pentru mine e foarte relaxant. Curăț crescăturile de propolis, pentru că vreau să fie ramele apropiate. Adică vreau să-mi ușurez munca pentru la toamnă. La toamnă, decât restrâng cuibul, am scos ramele surplus, unde este cazul, și am terminat. Cum spuneam mai la începutul clipului, a fost un an varoat din abundență, cel puțin în zona mea. Și am ajuns și la ultima ramă, care este plină de puiet. Poate am noroc să găsesc regina aici. Da, am găsit-o. Aici este regina. Perfect. Este regina mea. Nu a schimbat-o. Probabil că data trecută n-am avut noroc să o găsesc. Ramă plină cu larvar. Și o... Nu stă foarte rău acest răișor.
Nici foarte, foarte bine. Unii mai bine populați. Îmi place să arunc un ochi și pe albină, să văd dacă este frumoasă, uzată, dacă văd varoa. Pare în regulă. Cam atât la acest lup. Wow, s-au dus 16 minute foarte repede. Vă salut!